Ploile abundente și de durată care au căzut marți 14 iunie pe raza municipiului Reghin au creat probleme grave pentru mai multe familii din oraș. Puhoaiele au inundat câteva artere de circulație auto și pietonală, dar măsurile luate urgent de autorități au împiedicat producerea de tragedii. Așa a fost și la intersecția străzilor Rândunelelor Toamnei și Verii, unde pompierii solicitați la fața locului au desfundat căile de scurgere a apelor și au curățat drumul. Au plouat și s-a fundat podul și a început să curgă aici, da? Toată mizerie, numai cauciuguri, 24 de cauciuguri s-au adunat de aici. Cât de mare era apa? Apa, nu, uite, apa nu era mare. Noroi și mizerie. Noroi și mizerie și apa au curs acolo. Peste pod, peste balustrada, acolo. Se întâmplă des? Nu, nu s-a întâmplat niciodată. Păi din cauza ploii, din părăul mare, o dat prin vecin, s-a rupt gardul vecinului, o rupt gardul și la noi, mai încolo, la vecin. Printre case, vreți să spuneți? Pe lângă casă. Da, da, da. Unde a fost pantă, pe acolo a venit din părău. Și cum? Ce era? Mizeria? Măl. Cel mai mult măl. Crengi. Și mizerii. Ultima oară s-a mai întâmplat asta când? S-a mai întâmplat acum 18 ani. În urma ploilor abundente, căzute în ultimul timp, a venit apa pe canalul respectiv, angrenând impuritățile care au fost aruncate tot de noi, de cetățeni. Practic, s-a înfundat la pod și a dat afară, inundând beciurile caselor din zonă, vreo 3-4 case. Și ce se vede? Mâl peste tot. Am primit mai multe anunțuri din oraș. Suntem în vreo 4 locații. Am primit anunțurile. Acționăm în locațiile respective cu tehnică de intervenție pentru scoaterea apei. Mai am încercat să curățăm puțin și strada, dacă tot suntem în zonă. Eram la serbarea nepotului meu la Târgu Mureș și am primit un telefon de la 112 că s-a colmatat podul de pe strada Toamnei și a venit repede și văd ce mizerie este și ce supărată sunt pe cetățenii de la acest pârâu al trandafirilor care aruncă toate mizerile în pârâu și din cauza asta, uitați, bușteni, crengi, cauciucuri și tot ce nu le trebuie și s-a înfundat podul și a inundat strada și câteva gospodării. Acum, cu ajutorul pompierilor și cu cei de la drumuri încercăm să rezolvăm problema, dar este un impediment pe care puteam să-l evităm dacă fiecare și-ar păstra în spatele casei pârâul curat. A trebuit să facem un apel încă o dată, acum că s-a întâmplat? Deci, acum vreau să-i rog pe cetățenii municipiului Reghin, care sunt pe marginea râurilor, pârâurilor și a cursurilor de apă, să nu mai arunce rezidurile de niciun fel. Noi colectăm gunoi săptămânal și orice fel de gunoi se ridică de către reaghecele și să nu arunce, pentru că sunt victime cei de la de pe partea inferioară a pârâului, sunt victimele acestui accident, nici nu pot să spun. Și când vine apa, spală tot și se colmatează podurile și se inundă beciurile și curțile oamenilor și chiar e neplăcut, e o mizerie de nedescris aici. Cu siguranță imaginile vorbesc de la sine. Este miercuri dimineața și e clar în această zonă, intersecția străzii Rândunelelor cu Toamnei, problema a fost rezolvată. Iar ceea ce vedeți în spatele meu în acest moment sunt resturile care au blocat cursul pârâului și au dus la crearea de inundații în seara de marți. A doua zi încă se mai puteau vedea grămezi de resturi vegetale aduse de ape, deși majoritatea gunoaielor ajunse pe drum au fost curățate și transportate de autorități. Ploile abundente și de durată din Reghin în după masa zilei de marți au efecte, iată chiar și a doua zi, efecte care nu pot fi trecute cu vederea. Dacă este să ne referim la această zonă în care suntem în acest moment, cartierul Unirii, blocul 37, sediul Poliției Municipale Reghin. Ei bine, în această zonă, ploile au creat o groapă în zona de parcare auto, așa că echipele primăriei Reghin au intervenit încă de seară
pentru a acoperi această groapă. Este ora 10:30 în ziua de miercuri și încă la această oră se intervine cu piatră spartă. Urmează să vină un nou transport pentru nivelarea suprafeței. În altă zona a orașului, a doua zi după inundații, încă se intervenea pentru nivelarea suprafețelor după gropile create de puhoaiele de apă. Rămâne așadar de actualitate chestiunea resturilor menajere, a gunoaielor, a resturilor vegetale care se aruncă în pâraiele din zona Reghin și pe malul acestora. În momentul în care vom avea parte din nou de ploi abundente, există din nou riscul unor inundații dacă cetățenii continuă să își deverseze resturile în pâraiele din municipiu. Vestea bună este că în perioada următoare temperaturile cresc, șansele de ploaie vor fi reduse. Pentru Jurnal de Reghin, Marcela German și Claudiu Luca. Tot în după amiaza zilei de marți, pompierii reghineni au mai intervenit la un beci inundat pe strada Stejarului și un garaj în care pătrunsese apa pe strada Eminescu.